culturiștii. Mulți apăreau, vedeau, plecau ca turiștii. Unii încercau, bălăneau, sugeau toți muiștii. Dar am zis pânzele sus ca o expoziție de pictură. Am luat fix cuvânt, sufix, prepoziție, ce mixtură. Le-am scris, le-am trecut prin doi plămâni și o gură. Și-am piept cu mulțimea dură și acum mulțimea urlă. N-am frâne bătrâne, n-o să mă opresc vreodată. Iată cum pun rap-ul pe hartă, toată treaba de-i reputată. Căci cu ce de ce a început rap-ul dacă ar fi odată. Și dacă ar fi odată, ar fi odată ca niciodată, tată. Stai hip-hop bine făcut, Arnold în tinerețe. Minții stai fotbaliștii, fratele meu am tras din greu precum culturiștii. Da, nu mă poți opri, nu mă poți stopa. N-ai cum acum, asta-i treaba mea. Merg pe calea mea oricât o simt de grea. Deja nu mă mai joc, nu mai e timp nici loc, nu am buton de stop, nu mă poți opri, nu mă poți opri, nu mă poți opri. Încă o dată zic, nu mă poți opri, nu mă poți opri, În 97 au râs că le-am zis că-mi fac formație, dar am ținut-o cu tupeu de mic cu sânge în instalație. A fost greu, crescut de capul meu ca o malformație. Acum-i văd pe ei cu fețe lungi ca la echitație. Băiatul care mergea în studio cu banii de alocație, acum produce în studio, face banii din creație. Ăla de-a intrat la Caterinca pe o compilație. Acum-i serios pe combinație, ne-a coborât la prima stație. Gata să explodeze, nu poate fi oprit. Încerci degeaba, parcă ești Keanu Reeves în speed. S-auzi ce scui până uit în beat, dumele au dos speed. Unele zboară peste cap, îți fac cu mâna din cockpit și-s complet convins că fac ce trebuie, fac ce-mi place. Sete de succes, mă lași în pace. Am foame de bani, dar am și sete de cunoaștere. Dar capul tot îmi stă mai mult la pistă ca la naștere. Nu mă poți opri, nu mă poți stopa. N-ai cum acum, asta-i treaba mea. Merg pe calea mea oricât o simt de grea. Deja nu mă mai joc, nu mai e timp nici loc, nu am buton de stop, nu mă poți opri, nu mă poți opri, nu mă poți opri. Încă o dată zic, nu mă poți opri, nu mă poți opri, Sunt un băiat muncitor, eu nu știu unul mai. Unul am, pun unul în pai, dau un gram, tu ce credeai? După pai praf și nu știu unul mai. Dar strada mă simte veiron, 1001 cai. O stângă la figură și o zic pe aia dreaptă. Strofa asta s-a scris singură, o strofă deșteaptă. La concerte coadă tată, că ăștia știu la ce s-așteaptă. Competiția e înceată, tu ca Adam știu ce se poartă. Dată 31 aprilie, nu e unul mai. Că despre băieții mei sunt toți grei, nu e unul light. Ea zice că-s dulce, de-aia zahăr pun doar unul în ceai. Mă laud binar, zeroule, sunt numărul 1. Ce are? E tare exact ca mortor în sicriu. De-aia nu știu să fie apărut unul mai fin de când scriu. Gen, când e treabă serios, eu nu știu unul mai. Mami mă vrea filingos, eu nu știu unul mai. Caterinca după pai, ăștia nu știu unul mai. Știi tu pe unul, băi, tu faci pe nebunul, hai. Când e treabă serios, eu nu știu unul mai. Mami mă vrea filingos, eu nu știu unul mai. Caterinca după pai, ăștia nu știu unul mai. Știi tu pe unul, băi, tu faci pe nebunul, hai. știu unul mai, eu nu știu unul mai, eu nu știu unul mai. Grav, magic, fin și nu știu unul mai. Repet în 21, nu vorbesc aiurea în tramvai. Mă ascultă Gabor, nu știu engleză, Dan, capitan de blind. Pe stradă, fără repede mici am dus o viață în clince. Ducați de nota 10, îmbrăcați de nota 5. Sunt crizat în tine să înjur de... Și beau și vreau să ne fie bine, dar simt că nu te mai pot ține lângă mine și te înțeleg, sau măcar încerc să mă prefac. Știu că te-ai săturat să auzi mereu, îmi pare rău, nu o să mai fac, dar ăsta sunt. Probabil așa o să fiu și peste ani. Știi bine că între mine și tine n-a fost niciodată vorba de bani. Era doar vorba că într-o zi o să mă schimb și o să mă maturizez, că o să devin responsabil și că o să încep să mă gândesc la viitor, la sănătate, la muncă, la casă, la noi, la tot ce ne-a legat odată și la tot ce ne-am dorit amândoi atât de mult. Nu-mi vine să cred cât timp a trecut, prin câte am
am trecut și mai ales prin cât ai trecut. De când ne-am cunoscut mă întreb de ce destinul a decis să ne întâlnim și apoi ne ucis fiecare vis făcându-ne să suferim. De ce încă ne mai iubim? De ce mai spun ce spun acum și la ce bun? Când lasă în urmă numai scrum și fum și tu pleci pe alt drum. De ce n-am reușit să fiu ce mi-am dorit de mic să fiu? De ce n-avem un fiu? Și mai ales de ce mai sunt încă viu când știu că inima mea e a ta și că tu nu o să mai fii a mea? Și mai ales când știu că nu o să pot iubi pe altcineva. Mi-a ajuns să te privesc ca să simt cât mi ești. Mi-a ajuns să te privesc ca să simt cât mi ești drag. Ia ascultă, da, ce fi trebuie în ție fata asta? Mi-a ajuns să te privesc ca să simt cât mi ești drag. Ia ascultă, da, ce fi trebuie în ție fata asta? Aș vrea ca cineva să mă bage mormânt, Doamne, dă-mi pământ, dar promite-mi că nu o să o mai văd niciodată plângând. Promite-mi că mă vei lăsa să o văd chiar dacă ea nu o să mă vadă. Și fă-o, Doamne, te rog să mai zâmbească încă o dată. Mai dă-i o șansă, eu mi le-am risipit pe toate. Mai dă-i o viață, speranțe și mie să-mi dai moarte. I-am zilele blestemate și îngroapă-mi trupul adânc. Nu mă lăsa să plâng, ci dă măcar 3 motive să râd. Și te rog, Doamne, foarte mult să mă mai lași din când în când, să-i mai ascult fumând pe frații Gonzales, cântând că sunt singura mea alinare atunci când inima mă doare și mă ustură limba de la atâtea cuvinte amare și vorbe goale pe care le spun fără să mă gândesc, că mă grăbesc și caut să las ceva cât timp mai trăiesc. Fiecare vers pe care îl spun acum îl spun direct, la fel ca fiecare pas pe care îl fac atunci când merg singur. Sunt sigur că așa mi-a fost scris. Mi-aș da toată familia la schimb pentru împlinirea unui vis. E trist și tu ești trist dacă mă asculți pe mine. Copile, fă ceva să-ți fie măcar ție mai bine și nu-ți fă griji dacă vei pierde tot ce a adunat o viață. Îți las un ochi de vești lângă poeții morți, dar încă în viață învață să nu-ți păstrezi sufletul în gheață. Ieși în față, căci la sfârșit e doar un cimitir și multă ceață. Mi-a ajuns să te privesc. Ia ascultă, bă, ce fi trebuie în ție fata asta? Cât mi ești drag. Cât mi ești drag. Cât mi ești drag. Ăștia nu-s vrăjitori, sunt scamatori, impostori, cartofori care îmi servesc vrăjeală. Dar vezi tu că am prea mulți ani de școală în școala vieții, care-i cea mai dură, fără îndoială. N-am încredere în nimeni, sunt suspicios. NW nu mai e prostul care a fost. Deci fii serios și ia-ți înapoi hoțul de rost, că nu halezi jumătăți de măsură sau resturi, boss. Nu-i loc de sinceritate, adevărul în bumerang se întoarce, te lovește pe neașteptate, zdrang. De-aia scriu voalat, forțat să mă exprim nuanțat într-o lume a nuanțelor unde totul-i trucat. Că lumea adoră povești, adoră când rostești minciuni frumoase, deci trebuie să înveți să-i prostești. Scopul scuză mijloacele, nu-i cazul să te urăști. E ok atâta timp cât tu știi cine ești și atâta timp cât nu arzi ipocrit. Când te uiți în oglindă, e sincer cu tine, știi de unde ai pornit. Și admit că uneori mint în mod voit, dar nevoit că în mod vădit când te mint te fac fericit. Ce-am obosit să te iau pe drum ocolit, ca un șofer de taxi școlit ce-ți servește un discurs încălcit, deloc explicit. Evit să dau de bănuit, te asigur că în mod negreșit ai păcălit singur. Lasă-mă să te mint, că te mint frumos. Realitatea nu e roz, nu-i păroț, n-are rost. Să-ți zic tot ce știu, să zic tot ce vreau. Mai bine să te mint decât să zic poșleau. Lasă-mă să te mint, că te mint frumos. Realitatea nu e roz, nu-i păroț, n-are rost. Să-ți zic tot ce știu, să zic tot ce vreau. Mai bine să te mint decât să zic poșleau. Rostesc vorbe magice în contexte tragice, expun teorii, filozofii, metode practice. Vin cu remedii, rețete clasice pentru rănoi, dar tu respingi tratamentul și te superi degeaba și suferi în zadar.